Salutare maniacilor! Iată ne ajungi la a doua damă din mânecă, da? Hai să o vedem. A doua rezervă pe care vă prezint. Hop, uba, uba, uba. Hup, hup. Oba, uba. Hup, hop, uba. Hup, Uba. A doua damă din dotare, azi din mânecă. Căreia se pare că nu prea îi place studioul ăsta de filmare. Uba, este nici care alta decât 51 centa, da? Tot o fică din cash, da? O soră de tată cu iubi. Vedeți aceeași referință pe care o păstrez, descendenți din cash, care spuneam la prezentarea anterioară a lui Iubi. Este un mascul care la mine a însemnat ceva. A însemnat altceva, a însemnat o creștere la un nivel superior față de ce aveam înaintea lui. Uba. Filmări cu cash găsiți pe canal destule, CASH sau CA $, da? Uba. Căba. Încă mai am materiale de făcut cu el, dar sunt foarte multe lucruri noi care apar și nu reușesc să le fac pe toate programate deja din trecut. Toate cele amânate de mult timp e greu să revină în actualitate, în atenția mea să le termin. Cash, da? O fică din cash și dintr-o guțancă, da? Și ea arată aguțan, femeluța aceasta. Puțin mai. Nu-i chiar așa subțirică, poate, dar nu este departe de un guțan. Scoasă din cash și o guțancă, ziceam, o guțancă capturată acum vreo 3 ani, cam așa. Am scos atunci din cash și 2 guțance. Una dintre ele era albastră și mi-a dat 2 fiice albastre. Aceasta și o soră de cuib de-a ei care ulterior mi-a murit la maturitate, nu de pui. Cealaltă avea inelul cu numărul 50 la picior din acel an și aceasta are inelul cu numărul 51, da? Motiv pentru care ele fiind fiice din cash, pui din cash, că la momentul respectiv nu știam ce vor fi, femele sau masculi. Așa cu inel 50 i-am zis 50 cent, da? Și cea cu 51 a rămas 51 cent.
Căba! Căba! E o femelă faină care nu-i moartă după mine, știe să interacționeze, dar nu-i moartă după mine. Femelă care are interes față de porumbei. În spatele meu și în spatele camerei este dulapul cu roți pe care se află masculi și ea l-a văzut. Da? Este o femelă care știe să-și caute și să-și găsească mascul. Da? Nu este orice rezervă. Și cu ea însetez masculii, da? Este o femelă care, în primul rând, poartă genele, cum spuneam, liniei mele vechi, a lui Cash, sau păsărilor mele vechi. Ea este o pasăre din linia mea veche. Din corciturile mele vechi, din anii precedenți. Asta este pe de-o parte, da? De-aia se cheamă rezervă. Al doilea, a doua utilitate a ei este că o folosesc ca să-mi setez masculii, da? Și cu ea, pentru că este obișnuită aici la mine, pe boxele de văduvie, cunoaște zona. Și al treilea aspect și funcționalitatea ei este că face capturi, da? Este femeia care în acest an mi-a făcut peste 10 capturi. Peste 10 masculi capturați de ea la începutul verii. Femeia care a mers foarte bine la captură și vânătoare, da? Peste 10 masculi capturați în perioada verii. O femelă din care am reprodus anul trecut cu Giu, vroiam să încerc să-l recreez pe Cash. Proiectul se chema Phoenix. Dar, deși păsările au ieșit acceptabil, să zicem, acceptabil din anumite puncte de vedere, nu au fost la înălțimea la care voliera mea crescuse între timp. Am ales să nu țin nimic din acel proiect Phoenix, din descendenții din ea și Giu. Și un motiv important a fost că Giu nu a mai mers în toamnă, deci tatăl la cerul pui, și nu am vrut să țin pui din ei. Poate femela o voi lucra cu vreun alt mascul vreodată, de aia se cheamă rezervă. Este un porumbel din linia mea, din păsările mele vechi, cu descendență la mine în crescătorie. Da, tatăl ei a fost un raptor bun, Cash, și ea este o răptoriță bună. Cea mai bună la mine. Sigur că asta îi dă o șansă sau face o opțiune validă la un moment dat pentru reproducție. Unde o să cred eu că e cazul să intervin cu ea. Da? De aia se cheamă rezervă. Asul din mânecă sau dama din mânecă. Este o pasăre departe de spanioli, departe și de horseman, suficient de departe. Și va reprezenta, în momentul în care o voi împerechea, va reprezenta o pasăre nouă, da? Adică va exclude alte consanguinizări
Contrar proiectului Phoenix, în care tocmai asta vreau să fac, să consanguinizez pe descendenții lui Cash. Uba, uba, uba. Hop, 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 hop. Uba, uba, uba. Am barat-o. Uba, uba. N-am lovit-o. Am tins-o ușurel și ea este o femelă ușoară, nu s-a izbit. Nu e obișnuită cu boxa asta, dar nu contează dacă nu vă face ea spectacolul maxim. Ea au făcut spectacol maxim astă vară, dacă ați urmărit capturile ei. Inclusiv Dracula, ea mi l-a prins. Uba, uba, și puteți urmări în acea filmare. Uba, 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 uba. Lucrarea ei pe afară, cu drăcușorul. Uba, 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 uba. Căba, căba, căba. Guțănica lui tata. Guțănica lui tata. Guțănica lui tata. Atunci când ai păsări frumoase și ai nevoie să bagi în ei eficiență, te folosești de o astfel de pasăre. Care nu este ea prea frumoasă așa pe cap, pe cioc, pe gușă, pe coadă, pe alte caractere din astea fenotipice. Nu, ea este un porumbel simplu, are frumusețea ei naturală. Și dincolo de asta, cum spuneam, dacă ai frumusețea pe un mascul, pe care ai nevoie de funcționalitate, cu așa ceva intervii, chiar dacă nu are aceeași frumusețe. Uba, uba, aici e funcționalitatea. Uba, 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 uite cât e de frumoasă. Uite ce penaj are de guțan. Și mama ei era foarte frumoasă, o albastră, un penaj foarte bun. O pană faină, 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 calitativă și tare, lipită de corp. Uba, uba, căpa. Uba, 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 Nu ești tu amorezata lui tata. Nu ești tu amanta lui tata. Dar tu faci treabă pentru tata, sigur. Ai făcut capturi. Bravo, campioana lui tata. Bravo, campioana lui tata. Mânci-o tata pe ea. Da, n-are ea cioc, nu știu cum. Uite ce frumusețe de porumbel. Hoba! Căba! Căba! Bronzul din dungi este de la Cash. Guțănica avea dungile curate. Cuba! Mama ei, vreau să zic. Oba, oba, oba! Oba, oba! Căba! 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 Fiind rezervă, există oricând, spuneam, șansa cum să zic, există oricând poate apărea ocazia sau nevoia să o reproduc cu ceva frumos, cum ziceam, poate chiar m-am gândit zilele astea la Gălățeanu, da? Uba, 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 căba! Uba, uba, uba,
Hop, hop, căba. Hop, uba, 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 uba. Eu spuneam că femeile astea care vi le prezint reprezintă pentru mine niște opțiuni la un moment dat, da? Chiar dacă ele nu sunt păsările în prima linie, da, de reproducție, nu sunt programate pentru împerechiere, nu sunt păsări de matcă, sunt doar rezerve pentru matcă. Pentru matcă. Întâmplarea face să le mai țin și de doici din când în când, dar nu ăsta este rostul lor. Ele sunt pur și simplu rezerve, mă repet, pentru că atunci când am nevoie de un caracter pe care știu unde l-am și vreau să încerc să lucrez cu el, să îl pot accesa. Da? Asta nu este o femelă care să se fi dat cadou sau să se fi vândut. Nu. Asta e la fel ca și sora ei, Iubi, da, din clipul precedent. Este o femelă care mă încălzește pe mine să știu că o am aici. Oricând se poate să am nevoie de ea și vreau să o pot folosi, să-mi fie la îndemână și să mă ajute. Hop, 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 hop. Bun, vă pupă moșul.